tuturor! Taie, Alpias Andrei! Numai că n-am venit o lume să ne vadă! Taie! Taie din nou! Saltare și zgă pentru greșeli! Numele meu este Penny și astăzi am făcut 120 de abonați! Auci! Nu că mă laud, dar faceți o sumă foarte mare de abonați. Poate vom face și noi vreo 200, 300, 400. Deci am muncit foarte mult. În câteva zile, chiar în 7 zile o să facem 3 luni de YouTube. Da. În 7 zile. Adică într-o săptămână. Da, deci vă mulțumesc extrem de mult, vă pup pentru 120 de abonați. Pa!